Gangsta la un nou episod de Minecraft Survival. Mă numesc Miller și nu uitați mai întâi să apăsați butonul de like și subscribe dacă mai vreți episoade. Și în primul rând, unde suntem? Suntem pe Survival, seria noastră nouă de Survival. Ce-i skin-ul ăsta urât? Hua! Ok, în primul rând, primul episod din această serie practic nu s-a filmat, de fapt am postat-o, dar de fapt s-a șters pentru că de fapt nu am postat-o, dar am postat-o până când să nu se posteze, pentru că nu știu ce s-a întâmplat. Dar poveste lungă, dar oricum n-am făcut prea multe chestii decât să fac chestia asta, să merg de acolo până aici și să fac mai nimicuri aici și decât să pun un pat, două furnace-uri și un crafting table și torț, da. Dar și acolo să găsim o groază de cărbune care pot ajuta un sac întreg. În orice caz, în primul rând am zis că o să încep această serie la mai mult de 10 like-uri la acel episod. Și uitați că am strâns mai mult de 10 like-uri, mai puțin de 2 ani. De 2 ani, da. Așa că da, m-am apucat, fraților, de această serie pentru că și mie mi-era dor de ea și eram gata să încep fără să mai strâng cele 10 like-uri, pentru că am văzut că v-a plăcut foarte, foarte mult și din ea am adunat și m-am ajutat abonaților de pe canal. Și dă, Doamne, să se posteze, că nu mai fac al treilea episod de pe această mapă. Că sigur o să facem chestii multe. Vreau să fac mina, să fac o groază de căcaturi și nu vreau să fie frumos să încep și în episod. Da, nu, că mere. Deci, în primul rând, muzica o aveți în descriere, e foarte, foarte frumoasă. Și dă! No, hai să începem. Deci, în primul rând trebuie să facem ceva aici, pentru că văd că nu merge. O secundă, doamnelor și domnilor. Da, fraților, trebuie să facem ceva aici ca să nu intre mobii, că toate că nu cred că o să intre, bă, chestia asta ca un muie. Sau ca un deget, semnul un ochi să meargă în față, BUM! Mergi în față. Sau la măta în pizdă. Da. Nu prea văd ce aș putea face aici, deci o să cobor. Mai întâi să păpăm. Să mergem mai întâi să ne niște mâncărică. Da, e enervantă chestia asta. Extrem de enervantă, ma. Mai las un bloc, știi că unde am venit. Deci, fraților, încă o dată nu uitați să apăsați butonul de like, pentru că știu că vă place seria asta, măcar seria asta. Și o să postez episoadele astea mai frecvent, o să fie super tare, o să facem și live-uri din astea, că evident o să mai pe PC-ul. Dar trecem și peste asta. Live-ul e făcut ca să fie live și ca să mere bine. Bă, vaca drecu. Amintiți de vaca mea, Zuzu, de pe Skyblock. Odihnește în pace, Zuzu. Bum! Bum! PvP-ul de pe 1.10 e mai căcat. Adică de ce dracu să sari când poți să-i dai fără să sari, adică ce logică are asta, adică poate vine să aibă de sus și nu a putut să facă texture. Bă, uite că a făcut-o într-un fel. Foc, fix pe lângă aia, extrem de ce skill-uri de pro am. Foc. Hai să mâncăm până nu ne moară dracu moartă. Serios, atât de puțin mi-a dat. Omoarăm toate castratele astea de făcute de aici și mai lăsă decât câteva ca să mă gândească să se futăm. Bă, futați-vă, hai, bagă. Și aici un munte. Very interesting. Prea multe găini. Și aici o zonă foarte frumoasă. Porc zburător era acolo. Acum câteva secunde. Da, mergem înapoi la grota noastră, că nu pot să numesc casă pe chestia aia.
Să luăm iarbă. Asta, semințe. Semințe, nu. Și iarbă, da. Nu am luat asta, nu. Normal că nu pot. Ok, mă hai acasă. Da. Trebuie să facem și ferma, dar nu cred că o fac azi. Că îmi trebuie foarte multe semințe și pământ și lemne. Cam toate materialele pe care nu le am acum. Adică cam tot. Ca te-ai spawnat aici. Bă, mâncat arbo. Aha, fraiere, te-am omorât cu carnea în gură. Breakfast. Unde ești, mă? Mi-a zis un zombie, dar de la muzica asta nici gândurile nu mi pot auzi. Uite că e super. Și acum urcăm înapoi. Deci ceva. M-am mănânc foarte bun. Hai, urcă. Bagă. Trebuia să pun invers. Nu, aia. Că punem asta aici și am strâns 17 ei. Și putem să facem și o armură. De asta. Îmi pare că așa. Un leather tunică. Și ce trebuie să mai facem noi acum este să ne căutăm aici un loc de fermuță și să facem ceva cu chestia asta, mă enervează. Nu că n-aș fi făcut-o eu, dar zic pentru că mă enervează și nu vede să fiu întâmplat. Ia să vedem acum. Mai luăm niște cărniță cu noi. Poate s-a făcut să văd. Să ne virească viața. Și altceva. Aha, am luat pastilă, da. Hai să vedem care mă urcă pe aici. Și ca să nu urce zombie ala ei. Facem așa. Și da. E perfecto. Și acum mergem să căutăm acel loc de fermă. Nu are dacă mă grăbesc și cad, mor. Dar nu cred că mor. În orice caz. Dacă mor, aia. Ok, cred că aici ar trebui să fie un loc frumos de fermă și da. Păi, cred că aici e un loc foarte bun de fermă. Extraordinar, chiar pot să spun. Extraordinar. Hai. Nu cădea în apă, nu cădea. Futuți, morți. Hai, fugi. Ăsta e clay sau e piatră? Da, diorit parcă. Sau andesitui galben. Sau nu are cum să fie galben. Că dacă ar fi galben, nu există blocuri galbene, dar există sponge-ul. Despre ce vorbeam. În orice caz. Hai să mergem să vedem locul de fermă, parcă asta, da. Aici. Dacă eu, de exemplu, sunt în fermă și fac treaba și cade un gripper, mă grifăște, aia o grifăște, mi-o face praf, mai strică și semințele, mă mai și omoară. Și îmi pierd și XP-ul dacă îi putem tot să am ceva pe atunci. Pentru că căuli aici, ai de pula mea. Și da, aici am minat eu, da, ca să nu știți. Nu, copii, nu există Herobrine. Decât un ciudat alb, un ciudat ca un Steve cu ochii negri și cu puța mică. Cam ăla-i Noci. Ba nu, Noci. Noci nu e așa, Noci. Nu pot să zici că nu despre Noci, pentru că nu l-am văzut niciodată. Bine, l-am văzut în minigame-uri pe Skyward și pe Sky Giants, pentru că am jucat cu el. Dar nu de asta zic că vreau să zic în viața reală. Te rog să nu se părească muzica asta. Și cât dracu de minut, cât al dracu de minut filmez aici. De ce frumos arată, zici că e de băbuțe, uitați că n-aș fi. Aveți băbuțe.
Apăm. Perfect pentru un apus frumos. Bă, am zis apus. Vedem apusul. Extraordinar acest Minecraft. De ce dracu e aia? Nu stai, dacă sunt frunze, unde ar trebui să fie lemnul pentru... LOL. Fraților, da. Și revin în 2 secunde. Ca un homosexual. Nu, gata, mi-a venit. Și acum nu zic asta face bine în cap, dar nu mă interesează. De acolo e apă. Să mergem pe chestia asta, oare e ceva? Deci, ce trebuie să facem? Să mergem la mine, să mergem. Dar de unde materiale sunt de mulți? Nu știu ceva, asta și ne oferă aici micuță. Uite acolo jos, dar chiar n-am niciodată acolo jos. Uite aici n-am niciodată. Uai, ce mișto arată, bă, frate. Arată super frumos. Ia, hai să vedem. Nu merge ca... Nu să iau direct ca miniatură de videoclip. Vede că arată super bine și aici vreau să-mi fac ferma. Nu merge. Și cu toate că știu că nu vreau să fac ferma aici și că nu are loc ferma, pentru că am un model de fermă în cap care e dracului de complicat, dar îmi place. Așa că nu cred că s-ar potrivi aici, pentru că nu vreau să distrug nici lacul ăla, pentru că dacă l-aș acoperi, practic aș face rost foarte, foarte rapid de suprafață de care am nevoie pentru construcția, pentru ferma mea dracu de complicată. Dar nici eu nu cred că știu ce am spus. Nu contează, uite, arată super, super bine. Facem aici o fermă temporară. Hai să radem cu scopacii din lumea asta, pentru că... din partea asta, pentru că mă enervează. Da, fraților, păi dacă vreți să-mi lăsați în comentarii, poate că știu că nu o să o faceți, dar sper să o faceți. Să spuneți dacă vreți să trec la shadere, adică să filmăm cu shadere ca pe vremuri, pentru că s-ar vedea mai bine toate chestiile astea, așa se vede ca Minecraft. Și Minecraft are textura lui normală de Minecraft, adică Minecraft. Ce pot spune? Așa. Adică shaderele le dă, îi dă o perspectivă mai frumoasă, o imagine mai frumoasă, mai naturală, mai... Așa Minecraft e Minecraft. Toate că arată bine și textura lui, dar e Minecraft, ce n-ai ce să faci. Luăm și lemne pentru noi și facem și aici pădurea, că nu putem să o futem. Vreau apa asta să curgă și ea mai frumos. Curge ca un căcat. Ia da aici un bloc. Bagă. Parcă mai urât. Da, eu efectiv ador zona asta. Ador zona. Și mai tăiem și câțiva copaci și să terminăm și de videoclipul ăsta. Nu știu ce titlu să-i pun. Cred că o să-i pun titlul inițial pe care l-am pus la videoclipul precedent, care evident nu s-a filmat, pentru că dracu. Unde credeai că fugi tu? Și atât am zis că mai tai. Voi arată mai liber. Copacii îngreunau privirea și sigur nu vedeam nici vouă. LOL, muzica mea! Nu, îți reclame, băga mea și...
Da, fraților, nu mai este scame, nu mai este reclame, a rezolvat fratele vostru. Aproape. Aproape mi-a rezolvat. Asta facem și buți, cu tot... Gata. Băi, fraților, cât am filmat? 15 minute, fraților. Mulțumesc de vizionare și de evident să lăsați acolo un like și un subscribe, pentru că știu că mă susțineți și că încă mai sunteți activi acolo undeva prin toată pădurea asta de inactivitate. Sunteți acolo poeții aia mici care mă vor face și pe mine mare, pentru că poate meri sau nu. Oricum, între timp eu am fost similar, muzica asta a fost superbă și cam la revedere. Sper că v-a plăcut. La revedere!